dragii mei! Bine vă regăsesc pe canalul meu. Astăzi vom lucra împreună acest model de vază. Are o formă bombată și recunosc că îmi place foarte mult acest model. Am utilizat fir din Alize Cotton Gold. Se lucrează foarte ușor și foarte bine cu el. Am utilizat pentru acest proiect o croșetă de 2,10 mm. Ne mai trebuie o forfecuță, un ac de cusut pentru a ascunde firele la final, un balon pentru că îl vom umfla în interiorul vazei pentru a-și păstra forma. Pentru apretat am utilizat un apret concentrat special pentru țesături. Puteți utiliza în locul apretului un adeziv pentru textile dacă vreți să aibă o formă permanentă. Însă eu am ales apretul pentru că odată la un timp prefer să spăl vaza și apoi să o remodelez din nou. Așa că voi puteți utiliza și adeziv dacă doriți. Dar totuși prefer ca această vază să o spăl din când în când. Nu foarte des, însă o voi face la un moment dat. Așa că să începem să lucrăm. Vom începe cu baza. Începem cu un cerc magic. Ne ridicăm cu două ochiuri de lanț, iar aceste ochiuri înlocuiesc un picioruș mediu. Întotdeauna, la fiecare început de rând, ne vom ridica cu un ochi, două sau trei, care vor înlocui ori un picioruș scurt, unul mediu sau unul dublu, depinde de pasul la care ne aflăm. Deci, întotdeauna, primele ochiuri cu care ne ridicăm din fiecare rând vor înlocui un picioruș scurt, unul mediu sau unul dublu. Continuăm în interiorul cercului cu 7 piciorușe medii. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Plus cele două ochiuri de la început, 8 piciorușe medii. Închidem rândul cu un picioruș alunecat. Ne ridicăm cu două ochiuri de lanț care înlocuiesc un picioruș mediu și în același ochi de unde am pornit vom face încă un picioruș mediu și apoi creștem în fiecare ochi din rândul anterior piciorușe medii. Vom face câte două piciorușe medii în fiecare ochi.
și închidem cu un ochi alunecat rândul 2. Începem rândul 3, ne ridicăm cu 2 ochiuri de lanț, trecem în următorul ochi și facem 2 piciorușe medii, în următorul ochi facem un picioruș mediu, în următorul ochi facem 2 piciorușe medii și repetăm până la finalul rândului. Un picioruș mediu, 2 în următorul și tot așa. 1, 1 și 2. 1, 1 și 2. 1, 1 și 2. Și așa până la final. Închidem rândul cu un ochi alunecat. Continuăm cu rândul 4, ne ridicăm cu 2 ochiuri de lanț și în același ochi facem un picioruș mediu. Avem o creștere de picioruș mediu. Deci avem 2 piciorușe medii. Apoi creștem în fiecare ochi de pe rând câte 2 piciorușe medii. În fiecare ochi. 1, 2. Următorul ochi. 1, 2. 1, 2. Următorul ochi. 1, 2. Și tot așa până la final. Creștem în fiecare ochi. În fiecare ochi vom face câte 2 piciorușe medii. Am revenit. Voi închide rândul 4 cu un ochi alunecat. Începem rândul 5 și ne ridicăm cu 2 ochiuri de lanț. 1, 2. În următorul ochi facem un picioruș mediu. În următorul vom face o creștere de picioruș mediu, adică 2 piciorușe medii. 1, 2. Și avem aici o serie de 2 piciorușe medii cu o creștere de picioruș mediu. Continuăm cu următorul ochi. Facem un picioruș mediu, în următorul un picioruș mediu, în următorul 2 piciorușe medii. Din nou, un picioruș mediu, un picioruș mediu în următorul, 2 piciorușe medii în următorul. Și vom repeta până la finalul rândului această secvență de 2 piciorușe medii și 2 piciorușe medii într-un ochi. 2 piciorușe medii, 2 piciorușe medii într-un ochi.
un picioruș mediu, al doilea în următorul și aici vom face creștere de 2 piciorușe medii. 1, 2, creștere de picioruș mediu, 1 și 2 și așa până la final. Am terminat rândul. Și închei cu ochi alunecat. Continuăm cu rândul 6. Acum ne vom ridica doar cu un ochi de lanț. Acesta va înlocui un picioruș scurt. Și vom lucra în acest moment de la început până la final, doar piciorușe simple, însă le vom lucra pe sub piciorușele medii lucrate anterior, la rândul 5. Am să lucrez încet, să observați cum iau firul. Deci am început cu un ochi de lanț care înseamnă un picioruș scurt și continuăm cu 63 de piciorușe scurte, dar vom prinde fir pe picioarele medii anterioare, de la rândul 5. Și anume, introducem croșeta în acest fel și prindem piciorușul mediu anterior. Observați? Deci încă o dată. Introducem croșeta în acest fel și prindem piciorușul mediu anterior din rândul 5 și tragem firul așa cum vedeți. Facem piciorușul scurt. Tot așa, introducem croșeta pe sub piciorușul mediu de la rândul anterior, luăm ață, tragem de ea, luăm ață din nou și am făcut al doilea picioruș scurt. Continuăm. Introducem croșeta pe sub piciorușul mediu și am făcut al treilea picioruș scurt. Încă o dată, introducem croșeta și de aici ne separăm cumva de baza aceasta rotundă. Vă arăt în continuare. Vedeți cum se ridică rândul? Mai facem câteva ochiuri. Și
continuați așa până ajungem la finalul rândului. Am revenit, eu am terminat rândul. Nu vă speriați că se ondulează foarte tare, pentru că la apret se va îndrepta. Oricum, aici în interior vom pune un carton mai dur înainte de a umfla balonul și o să vedeți că fundul va sta drept. Și s-a format ca o margine, după cum puteți observa. Ne-am ridicat deasupra cercului, de unde continuăm să lucrăm. Închidem cu ochiul alunecat. Căutați primul ochi care l-ați făcut la început de rând. E un pic mai dificil de văzut. Acesta e. Așa. Trecem la rândul 7, ne ridicăm cu un ochi de lanț și continuăm să facem în fiecare ochi câte un picioruș scurt. Adică la final să avem, împreună cu acest ochi de lanț ridicat, 64 de piciorușe scurte. 1, 2, 3. Acum lucrăm în mod normal, cum se lucrează de obicei, în fiecare ochi în parte. Și tot așa până ajungem la finalul rândului. Am ajuns la finalul rândului și închid cu ochiul alunecat în primul lanț făcut la început. Acesta. Începem rândul 8. Aici ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Aceste 3 ochiuri înlocuiesc un picioruș dublu. În următoarele 2 ochiuri vom face câte un picioruș dublu. 1, 2. După cum vedeți, avem 3 piciorușe duble în total, cu ochiurile de lanț cu care ne-am ridicat la început. Acum facem 2 piciorușe duble în următorul ochi. Începem iar 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. În următorul ochi facem 2 piciorușe duble. 1, 2. Din nou 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. 2 piciorușe duble în următorul ochi. 1 și 2. Și continuăm până la finalul rândului să facem această serie de 3 piciorușe duble, o creștere de picioruș dublu în următorul. 3 piciorușe duble, o creștere de picioruș dublu în următorul și tot așa. Am revenit cu rândul meu aproape gata. Voi încheia cu un ochi alunecat.
și mă ridic cu 3 ochiuri de lanț pentru a începe rândul 9. Vom face în fiecare ochi de pe rândul anterior câte un picioruș dublu. Deci avem aceste ochiuri de lanț care reprezintă un picioruș dublu și vom continua să facem 79 de piciorușe duble. Și continuăm așa până la final. Voi reveni. Gata și rândul meu. Voi închide cu ochii alunecat. Și până acum cam așa arată vaza în încercarea noastră de a o lucra. Continuăm cu rândul 10 și ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț. Mai facem 3 piciorușe duble. Și în ochiul următor facem 2 piciorușe duble. Avem 4 piciorușe duble în total și o creștere de 2 piciorușe duble. Și continuăm cu această secvență. 4 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 2 piciorușe duble în următorul ochi. 1, 2. Din nou. 4 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4. 2 piciorușe duble în următorul ochi. 1 și 2. Și continuăm să repetăm această secvență de 4 piciorușe duble și o creștere de picioruș dublu până la finalul rândului. Am ajuns la finalul rândului și închid cu ochii alunecat. Și începem rândul 11 cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Și continuăm să lucrăm în următoarele 95 de ochiuri câte un picioruș dublu. Da? Câte un picioruș dublu în fiecare ochi până la final. Am revenit la final, închid ochiul cu ochi alunecat, rândul meu, și vom începe rândul 12 cu 3 ochiuri de lanț. Acest rând îl vom lucra cu puncte în relief, cu piciorușe în relief. Așa că urmăriți
cu atenție. Avem cele 3 ochiuri de lanț care reprezintă un picioruș dublu. Acum trecem la următorul picioruș dublu din rândul anterior și vom introduce croșeta. Deci luăm ață pe croșetă, introducem croșeta pe sub el. Luăm ață, tragem prin primele 2 ochiuri, luăm ață pe croșetă, din nou introducem croșeta pe sub piciorușul dublu anterior, tragem ață, tragem prin primele 2 bucle și acum tragem prin toate. Continuăm în următorul ochi cu un picior dublu. Și din nou, la următorul picioruș dublu din rândul anterior, vom lucra ca la celălalt. Și anume, luăm ață pe croșetă, introducem croșeta pe sub ochi, pe sub picior, pardon, tragem ață din nou prin primele 2 bucle, luăm ață după croșetă, din nou introducem croșeta pe sub piciorușul dublu, tragem ață, tragem din nou prin primele 2 bucle și acum tragem prin toate. Observați cum se fac aceste piciorușe în relief. În următorul ochi facem picioruș dublu și din nou repetăm aceste piciorușe în relief. La următorul picioruș dublu, din nou luăm ață după croșetă, introducem croșeta pe sub piciorușul dublu, tragem ață, luăm ață din nou, tragem prin primele 2 bucle, luăm ață pe croșetă, introducem pe sub picioruș, tragem ață, tragem din nou prin primele 2 bucle și acum tragem prin toate. Așa arată piciorușele noastre în relief. Și continuăm până la finalul rândului această secvență de un picioruș dublu. În următorul ochi faceți această tehnică care v-am arătat-o de la bun început și anume întotdeauna luați ață pe sub piciorușul dublu. Mai fac o dată și apoi continuăm până la final. Deci facem în următorul ochi picioruș dublu, trecem la următorul, luăm ață pe croșetă, introducem croșeta pe sub piciorușul dublu, luăm ață, luăm din nou ață și trecem prin primele 2 bucle, luăm ață pe croșetă, din nou trecem pe sub piciorușul dublu, tragem ața, tragem prin primele 2 bucle iar ață, tragem prin toate. Adică avem la aceste piciorușe în relief, sunt de fapt 2 piciorușe duble lucrate pe sub piciorușul dublu. Și continuăm. Un picioruș dublu în următorul,
și facem 2 piciorușe duble pe sub următorul picioruș dublu. Și tot așa. Continuăm un picioruș dublu în următorul. Luăm ață de pe croșetă, luăm ață pe croșetă, pardon. Introducem pe sub piciorușul dublu, luăm ață, tragem prin primele două, luăm din nou ață, din nou și tot așa. Și continuăm așa până la finalul rândului. Am terminat rândul 12. Așa este modelul cu piciorușele în relief. Închid rândul cu un ochi alunecat. Ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț și vom lucra în mod normal, în continuare, 95 de piciorușe duble. În fiecare ochi vom face câte un picioruș dublu. În fiecare ochi. Continuați și ne întoarcem la finalul rândului. Am terminat rândul și îl închei cu un ochi alunecat. Începem rândul 14. Ne ridicăm cu 2 ochiuri de lanț. 1, 2. Și tot aici vom lucra piciorușul în relief. Luăm ață de pe croșetă, introducem croșeta pe sub piciorușul anterior, tragem ață, tragem din nou prin primele două, și apoi tragem din nou prin toate. Deocamdată aici așa va fi acest picioruș la începutul rândului, nu este ca la rândul care l-am făcut aici. Aici am făcut prima dată ochiurile alunecate ca fiind picioruș dublu și în următorul picioruș dublu am făcut piciorușele acelea în relief. Aici suntem nevoiți să începem cu piciorușul în relief. Trecem mai departe în următorul, facem un picioruș dublu și la următorul picioruș dublu anterior lucrăm cum v-am învățat să faceți aici. Luăm ață de pe croșetă, introducem croșeta pe sub picioruș, tragem ață, tragem prin primele două, luăm ață pe croșetă, introducem croșeta pe sub picioruș, tragem ață, tragem din nou prin primele două, tragem prin toate. Următorul ochi facem un picioruș dublu și din nou repetăm piciorușele în relief.
Tragem prin toate, un picioruș dublu și la următorul facem piciorușele în relief. Și continuăm până la finalul rândului. Așa. Închei rândul cu ochiul alunecat. Și așa se așează modelul. Mie chiar îmi place acest relief. Continuăm cu rândul 15. Ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț și facem în fiecare ochi, de la început până la finalul rândului, piciorușe duble. La final vom avea împreună cu cele 3 ochiuri de lanț ridicate 96 de piciorușe duble. Așa. Continuăm până la finalul rândului și ne întoarcem. Gata și rândul meu, pe care acum îl închid cu un ochi alunecat. Și începem rândul 16 cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Trecem la următorul picioruș dublu și vom face piciorușele în relief. Un picioruș dublu în următorul ochi și la următorul facem piciorușele în relief. Pardon. Și tot așa un picioruș dublu. La următorul vom face piciorușele în relief. Un picioruș dublu, la următorul facem piciorușele în relief. Continuați până la finalul rândului. Am terminat rândul și îl închei cu ochiul alunecat. Începem rândul 17 cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Și acum vom face în fiecare ochi câte un picioruș dublu, ca la final împreună cu cele 3 ochiuri de lanț să avem 96 de piciorușe duble.
și continuăm până la final. Am terminat rândul și îl închei cu un ochi alunecat. Încep rândul 18 cu 2 ochiuri de lanț și tot aici voi face un picioruș în relief ca la celelalte rânduri anterioare, da? Iau ață pe croșetă, introduc croșeta sub acest picioruș anterior, trag ață, trag prin două și trag din nou. Aici vom face decât o singură dată pentru că cele două ochiuri de lanț ridicate anterior se consideră a fi picioruș dublu. Mă iertați că mă mai bâlbâi. Așa, continuăm cu un picioruș dublu în ochiul următor. Acum vom face două piciorușe duble în relief pe piciorușul următor, da? Și continui cu un picioruș dublu în următorul ochi, la următorul picioruș dublu din rândul anterior vom face piciorușele în relief. Și tot așa până la finalul rândului. Un picioruș dublu, două piciorușe duble în relief pe următorul. Și ne revedem la finalul acestui rând. Am revenit cu rândul meu pe care îl închei cu un ochi alunecat. Și începem rândul 19. Iar de aici vom face scăderi pentru a începe să îngustăm vaza. Facem 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Mai facem încă 3 piciorușe duble, 1, 2, 3. Și acum vom face o scădere de 2 piciorușe duble și vă recomand să o faceți întotdeauna pe ochiurile din față. Nu luăm tot ochiul, așa, luăm doar bucla din față, buclele de pe fața rândului. Și facem așa.
Trecem prin următorul ochi croșeta, trecem în următorul ochi din nou croșeta, am prins cele două bucle a celor două ochiuri, luăm fir și tragem prin cele două bucle și acum vom face piciorușul dublu în mod normal. În acest fel, scăderea nu va fi foarte vizibilă. Și continuăm. Facem 4 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4. Și din nou o scădere de picioruș dublu. Luăm fir pe croșetă, introducem în următoarea buclă croșeta, introducem din nou în următoarea buclă, tragem firul prin cele două bucle și facem un picioruș dublu în mod normal. Și continuăm secvența de 4 piciorușe duble, o scădere de 2 piciorușe duble, 4 piciorușe duble, o scădere de 2 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4 piciorușe duble și acum facem scăderea. Și se observă că nu rămân goluri între rânduri, folosind această scădere. Dar voi o faceți cum doriți. Dacă doriți să treceți croșeta prin ochiul întreg, este alegerea voastră. Mie îmi place mai mult să fie mai puțin vizibil. Continuăm rândul și ne întoarcem la finalul lui. Gata și rândul meu. Îl închei cu ochii alunecat și vom începe rândul 20. Facem 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Trecem la următorul picioruș, unde vom face cele două piciorușe duble în relief. Urmat de un picioruș dublu în următorul ochi. Trecem la următorul picioruș și facem cele două piciorușe duble în relief. În următorul ochi un picioruș dublu. Trecem la următorul picioruș și facem cele două piciorușe duble în relief. Și continuăm așa până la finalul rândului. Așa se așează și modelul, după cum vedeți, începând să scădem, mai e puțin de lucru și vom termina rapid. Revin. Am terminat rândul și îl închei cu ochii alunecat. Și continuăm cu rândul 21, unde vom face scăderi. Ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț. Continuăm cu 2 piciorușe duble.
total de 3 piciorușe duble cu ochiurile cu care ne-am ridicat. Iar acum vom face scăderea de piciorușe duble în număr de 2 doar pe bucla din față. Continuăm cu 3 piciorușe duble. Iar acum scădere de 2 piciorușe duble pe buclele din față. Mai încercăm o dată. Îmi fuge firul. Așa. Continuăm cu 3 piciorușe duble. Și o scădere de 2 piciorușe duble pe buclele din față. Repetăm această secvență de 3 piciorușe duble și o scădere de 2 piciorușe duble pe buclele din față. Ne revedem la finalul acestui rând. Am revenit. Am ajuns la finalul rândului pe care îl voi închide cu ochii alunecat. Și începem rândul 22 cu 2 ochiuri de lanț. Tot aici vom face un picioruș dublu în relief. Continuăm cu un picioruș dublu. La următorul picioruș de pe rândul anterior vom face 2 piciorușe duble în relief. În următorul ochi facem un picioruș dublu. La următorul picioruș, 2 piciorușe duble în relief. Și continuăm așa până la finalul rândului. Gata. Acum îmi închei rândul cu ochi alunecat. Și începem rândul 23 cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Aici vom face scăderi. În următorul ochi facem un picioruș dublu. În următoarele două facem o scădere de piciorușe duble pe buclele din față. Continuăm cu 2 piciorușe duble. 1, 2, urmate de o scădere de 2 piciorușe duble. Două piciorușe duble.
o scădere. Și continuăm până la finalul rândului. Această secvență de 2 piciorușe duble, o scădere, 2 piciorușe duble, o scădere. Bun. Acum închid rândul cu ochi alunecat. Și continuăm în rândul 24 cu 2 ochiuri de lanț. Tot aici vom face pe piciorușul anterior un picioruș dublu în relief. Și continui în următorul ochi cu un picioruș dublu. La următorul picioruș vom face piciorușele duble în relief. Continui cu un picioruș dublu în următorul ochi. La următorul picioruș facem piciorușele duble în relief. Un picioruș dublu. La următorul picioruș facem piciorușele în relief și continuăm până la finalul rândului. Închei rândul cu un ochi alunecat. Până acum, iată vaza noastră mititică. La umflarea balonului ea se va mări. Nu va fi așa mică. Începem rândul 25 cu 3 ochiuri de lanț. Acum trecem la următoarele 2 ochiuri unde vom face o scădere de picioruș dublu. Atenție, nu de aici de unde am făcut ochiul alunecat, să nu ne păcălim. Mai fac o dată 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Aici se termină piciorușul dublu între ghilimele și trecem la următoarele 2 bucle frontale unde vom face scădere de picioruș dublu. Continui în următorul ochi cu un picioruș dublu. Apoi următoarele 2 bucle frontale facem o scădere de picioruș dublu. În următorul ochi un picioruș dublu. Următoarele 2 bucle frontale, scădere de picioruș dublu. Și continuăm așa până la finalul rândului. Am revenit și închid rândul cu ochii alunecat. Ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț. Trecem la următorul picioruș unde vom face cele 2 piciorușe duble în relief. Un ochi
un picioruș dublu, pardon, în următorul ochi. La următorul picioruș facem cele două piciorușe duble în relief. În următorul ochi facem un picioruș dublu. În următorul cele două piciorușe în relief. Ne revedem la finalul rândului. Am terminat rândul și îl voi încheia cu ochi alunecat. În sfârșit am ajuns la ultimul rând, numărul 27, unde vom lucra nu înainte, ci înapoi. Tot rândul îl vom lucra înapoi. Ne ridicăm cu două ochiuri de lanț și vom lua fiecare ochi în parte, fiecare va fi lucrat în felul următor. Introducem croșeta în ochiul anterior și facem un picioruș simplu. Facem două ochiuri de lanț, introducem croșeta în ochiul anterior și facem un picioruș simplu. Două ochiuri de lanț, introducem croșeta în ochiul anterior și facem picioruș simplu. Două ochiuri de lanț, introducem croșeta în ochiul anterior și picioruș simplu și tot așa până la finalul rândului. Deci continuăm până finalizăm rândul. Am ajuns și la finalul rândului, unde voi închide cu un ochi alunecat tot anterior lucrului. Mai fac încă un nod pentru a securiza firul. Îl voi lăsa mai lung ca să am cum să agăț vaza undeva la uscat după ce o voi apreta și după ce va fi apretată o să tai excesul de fir până una alta, îl securizez cu acul și îl las așa netăiat. Ascund firul pe interior. Așa. Așa este vaza noastră, mititică.
După cum vedeți, am lăsat excesul ăsta de ață pe care îl voi tăia după ce aceasta se va usca când o pun la apret. Înainte de a introduce balonul, o să introduc vaza direct în apret. Îmi voi pune apret într-un castron. O las foarte bine la înmuiat, apoi voi stoarce ușor excesul de apret și voi introduce în interior un capac. Am găsit un capac care se potrivește fundului meu de la vază. Îl voi introduce în interior. Va veni așa. Și voi umfla balonul cu capacul înăuntru. Am să încerc să-l păstrez în poziția respectivă, să stea cât mai bine poziționat în centru. Asta ca să-mi usuce vaza cu această bază plană. Am umflat balonul, după cum vedeți. Am reușit să prind și capacul în interior, astfel încât să-mi stea poziționat corespunzător. Dacă nu aveți un capac care să se potrivească cu dosul vazei, puteți tăia un carton mai gros, de dimensiunea bazei, și îl introduceți în locul capacului. Și același lucru, în timp ce umflați balonul, încercați să-l prindeți cât mai bine acolo în interior. Considerați că e ca și cum eu aici deja mi-aș fi apretat vaza, însă nu am spațiul necesar să vă arăt cum imersez vaza în apret. În interiorul ei ar trebui să puneți câteva pietre pentru a-i menține statura și să nu cadă, pentru că ea este foarte ușoară și florile nu vor sta așa de bunăvoie. Eu în interior pun niște pietricele și voi avea greutate în interior, așa că nu am problemă cu ea. Sper că v-a plăcut proiectul meu și îmi doresc să faceți și voi câteva văzuțe în culori diverse. Puteți face mărimi mai mari utilizând o croșetă cu număr mai mare. Utilizați ce fir credeți că vă place foarte mult, mai subțire, mai gros. De asemenea, puteți să faceți din acest tutorial, puteți să măriți numărul de rânduri, cele din centru, să le dublați sau triplați ca număr și apoi să reveniți cu partea de unde se vor face scăderile pentru a face o vază mai înaltă. Probabil voi face și eu măcar una mai înaltă, să am pentru viitoarele proiecte. Până atunci, sper să ne revedem sănătoși, cu bine, la un nou tutorial. Iar dacă aveți întrebări sau vreți să-mi spuneți ceva, nu ezitați să-mi lăsați comentarii aici pe canal sau mă găsiți pe Facebook. Voi lăsa linkul către pagina mea de flori și sper să fie totul bine până atunci. Vă urez spor la lucru. Pa, pa!